Numele meu este Adam Eugeniu, sunt fondatorul platformei Axel. Suntem astăzi aici la Agrobusiness pentru a demonstra și a face public produsul nostru. Este o platformă foarte interesantă care ne permite să avem o comunicare foarte eficientă cu mediul de agribusiness și cu toate persoanele care sunt interesate de tehnologie în agricultură. Axel este despre agricultură, excelență operațională și agri-intelligence. Am avut o interacțiune foarte bună, foarte mare interes din partea tuturor participanților care au fost astăzi la conferință. Vedem o deschidere foarte mare în tot ceea ce înseamnă tehnologie în sectorul agroindustrial. Condițiile climaterice și felul în care variază sectorul agroindustrial în ultimii ani fac pe oameni să ia decizii mai eficient și să abordeze altfel, nu în modul clasic, felul de a face business în sectorul agricol. Fiți deschiși și încercați, într-un format propriu, să testați ceea ce credeți că ar putea aduce valoare adăugată în termenele dumneavoastră.